Uitați-vă la el, ce echipament, ce motor nou, tot e nou, nici să nu recunosc. Și geanta aia a pus... Ce-am spart? Bă, uite, ciură ți-ai pus geanta. Mi-e rușine, nu umblu așa cu tine. Eu mi-am luat izmene și mănuși noi, nu știu care să văd și care nu. Mănușile să văd. Vrei să arăți izmenele? Da. Imediat. Dar trage o pantoară. Da, exact. Wow, o să carburai. A? Și salutare internet și bine v-a regăsit cu bine. Bine v-a regăsit la sezonul 3 Transilvania, Alex pe motor aici și Costin pe TNR-ul ăla frumos pe care tocmai l-ați văzut în spatele meu. Mi-a zis că vă luăm astăzi la o tură de vară, nu de vară, ce vorbesc prostii, 13 grade. De-abia am început primăvara, la o tură de primăvară până la Târgu Mureș. Și o să mergem astăzi la Târgu Mureș pe ruta scenică. Unul din două motive, pentru că cu asta ne ocupăm noi, mergem pe rute scenice, e posibil să ne întoarcem pe autostradă totuși, dar mergem pe ruta scenică ca să mâncăm un lebercaze bun. Dacă nu știu ce e lebercaze, ceva mâncare germană, nemțească, și am auzit de la un coleg motociclist pe această cale, vreau și mulțumesc Vlad de recomandare, că ar fi în Târgu Mureș un lebercaze foarte bun și mi-a dat o locație. Și o să mergem să mâncăm ăla și să vizităm un pic centrul orașului Târgu Mureș, pentru că eu sincer cred că nu l-am mai văzut de 10 ani, mai bine de 10 ani probabil, chiar nu am mai fost de foarte mulți ani la Târgu Mureș. Și am auzit că au făcut acolo tot frumos în zona centrală, nu știu restul orașului, dar zona centrală cu Palatul Culturii, cu ceva biserică, parcă e acolo. Și o să o luăm la Opied, prin centru un pic să ne plimbăm și după aia o să mergem să ne mâncăm lebercaze. Eu trebuie să aduc și Iulie unul la pachet, pentru că așa e viața de cuplu, n-ai ce face. Dar, da, cam asta e. Avem o zi călduroasă, traseul mă aștept să fie destul de lejer. Cum v-am zis, o să mergem pe ruta scenică, ceea ce înseamnă că din Cluj-Napoca avem din momentul ăsta Apahida, că suntem aproape în Apahida, avem o oră și 37 de minute, 101 km. Printre toate dealurile astea, colinele Transilvaniei, care mie îmi plac așa de mult, doar cu mențiunea, de acum de la început, că sigur o să se întâmple asta, când sunteți spre zona asta, mai ales în perioada asta a anului, să aveți mare grijă la asfalt, pentru că sigur o să fie destul de murdărel, mai ales că în cazul meu a plouat ieri aici în Cluj-Napoca, au plouat local și sigur o tras nisip și pământ în drum, dar pe lângă asta, în perioada asta a anului, pe toate dealurile astea, ce le vedeți în fața voastră, se lucrează. Lucrează oamenii pământul, ies animale, circulă animale și asta înseamnă că toate astfel de activități o să tragă mult pământ și mult nisip în drum. Deci acum vă zic să aveți grijă pe când o să trece și voi și imediat o să vă arăt să confirm că ipoteza mea e corectă și o să vedem destul de mult pământ pe drum. Da. Cam astea fiind spuse, eu zic că e timpul să ne organizăm, să strângem bine din mușchii fesieri, din gluteus maximus, cred că îi spune, să spunem un bun venit primăvară, bun început oficial al sezonului 25, bun început oficial al sezonului Transilvania 3. O să ne aștepte chestii foarte faine anul ăsta, pentru că am câteva planuri foarte faine de pus în practică pentru călătoriile noastre aici împreună pe YouTube. Și hai să-i dăm bice. Mâna ca toate zonele astea unde sunt drumuri bune și asfaltate bine, pe partea asta de la Cluj spre Târgu Mureș, trebuie să aveți grijă, pentru că fiindcă nu e așa de mult trafic, vin multe mașini cu viteză mare și când vin cu multe mașini cu viteză mare, care sunt rare la distanță una de alta, vedeți cum au fost astea două, multe dintre ele taie curbe și asta e o chestie la care aș vrea să avem cu toții grijă pe două roți, la mașinile care taie curbele, că sunt extrem de periculoase. Nu musai că poți să te lovească, dar poți să te sperie să pierzi controlul în curbă și să faci o prostie, chiar dacă nu te-au atins, și situația aia ca singur, ca un bolovan, vorba aia, și nici nu-ți repare nimeni motorul pe
asigurare pentru că el nu te-a atins. Și mai e și problema oaselor care se îndreaptă mai greu și mai dureros, oaselor tale de rider. Da, no. O dimineață faină. Pentru mine momentul ăsta e efectiv terapie. Mulți care nu sunteți motocicliști, probabil motocicliști în general, cred că știți asta. Dar pentru nemotocicliști care vă uitați, și știu că sunteți o mână de nemotocicliști care vă uitați la mine, turele astea pentru noi, riderii, motocicliștii, sunt așa o terapie, o eliberare fizică și mentală, chiar dacă, nu, fizica ai un pic de activitate, faci un pic de activitate, e un pic de sport. Poate nu e ca alergat, dar e totuși un pic de sport și motociclismul ăsta, mai sport decât condusul. Și așa o eliberare mentală și o destresare, pentru că eu sunt cu mintea varză în momentul de față că acasă renovăm și nu renovăm toată casa, renovăm jumătate de casă și în camerele pe care nu le renovăm momentan s-au transformat în depozit și când le văd așa eu sunt foarte overwhelmed, prea stimulat, prea copleșit de ce se întâmplă. Și toată săptămâna de când am început am așteptat ora asta de duminică dimineață să ies un pic, efectiv să-mi deblochez creierul, să-mi relaxez, să-mi iau gândul la ce se întâmplă acasă. Știu, o să treacă, o să spuneți, da, o să fie fain după aia, absolut de acord, dar până trece și până trecem de etapa asta de viața noastră, în mintea mea e țândări și tura asta de duminică dimineață e tot ce m-a ținut săptămâna asta cu picioarele pe pământ. Sane, m-a ținut sane, vorba englezului, sănătos la cap. De-abia am așteptat-o. Și sigur la fel o să fie săptămâna viitoare, că nu cred că termin până duminică viitoare. Deci o să aștept mai mult ca de obicei. Da, it is what it is. Dar ce dimineață minunată avem? Hai să mergem, dragilor. Uite exact ce ziceam. Pământ de la utilaj scos din drum. De asta trebuie să aveți mare grijă pe aici. Uite și aici din nou, pământ pe drum. La asta vreau să aveți mare grijă pe tot parcursul anului, dar mai ales acum la început. Păcat, e foarte fain, dar n-am deloc încredere în asfalt, că e destul de peticit, destul de vechi și plin de ăsta de șerpușori. Știți, șerpușorii ăștia de bitum, care sunt super periculoși. Nu cred că e destul de cald acum încât să fie problematici, dar nici nu ar vrea să rizi de Ampixul. Plus că e valoros, sunt multe porțiuni unde a fost crăpat și încă nu-i peticit. Da, chiar și așa, la viteză mică din cauza asfaltului, tot e fain de făcut un pic. Văd și niște poliție pe Waze, pe carpuride-ul meu. Da, nu pare să fie în drumul nostru, cred că e pe un drum lateral și n-ar trebui să ne afecteze. Nu că am încălcat noi legea sau ceva de genul ăsta, nu așa, ca fapt divers. Să fie nevoie să ne luăm mâna de pe ghidon ca să salutăm domnul polițiști. Da, uite, e foarte fain drumul, dar e foarte prost asfaltul. Nu-i găurit, dar e foarte valoros și peticit. Și faci un pic, îmi tremură vocea din cauza, ce op a fost, din cauza lui. A fost așa, o vedere. Mama lui de asfalt. Că suntem undeva după Mociu, cred că Mociu. Am văzut la Guest House Zoreni. Da, uitați-vă pe hartă și vedeți unde e Guest House Zoreni și acolo suntem și e așa de prost asfalt în zona asta. Și murdară în ieșirea asta din curbă, exact ceea ce vrei să vezi când vrei să ieși din curbă, să vezi atâta pământ pe asfalt. Cred că am intrat în județul Mureș, parcă n-am văzut niciun afiș. Și de acolo diferența asta de calitatea asfaltului, așa e impecabil în Cluj și așa slăbuț aici, uite-l, așa slăbuț aici în partea asta. Deci cred că suntem într-un colț uitat al județului Cluj de domnul Tișe, nu? Cred că domnul Tișe, în continuare, președintele Consiliului Județean. Comuna Cămăraș, județul Cluj, deci încă suntem în județul Cluj. Deci suntem într-un colț al județului Cluj de care domnul Tișe a uitat și a uitat să mai refacă asfaltul de la zero tot la peticit. Foarte din partea lui. Uite județul Mureș. Asfalt, bravo județul Mureș, bravo dragii mei, așa se face. Arătați-le voi
Consiliului Local Cluj-Napoca, că așa se asfaltează în drum până la limita de județ. Au venit frații noștri maghiari din județul Mureș, Moroș-Vașor, cred că îi zice, ca să ne facă, să ne bată obrazul, să zică, bă, uite ce asfalt frumos v-am făcut noi aici până la limita de județ. Și bravo lor, felicitările mele! Era o Tesla care avea numărul Drive și cred că, având în vedere cele mai noi întâmplări din lumea politică americană, cred că în loc de Drive trebuie să aibă numărul Cry. Nu mă zic. Asta Waze îmi zice să mă duc la stânga, spre Reghin, și de fapt Târgu Mureș și indicator că e la dreapta. Waze îmi zice să merg la stânga. Ea zice la dreapta cu gălut, dar se poate și la stânga. Da, văd că e similareta. Hai să mergem pe la mai scurt. Care e cu un minut mai scurt și 3 km. Facem economie de 3 km de benzină. Altă viață. Dar uitați-vă la el ce costum are. Ai căzut cu el deja? De ce ești murdar? Te-a văzut mama ta că pleci așa murdar de acasă? Nu, dar l-am luat la Viena. Probabil că... A, le-a luat la Viena și austrieci jegoș. Da? Austrieci jegoș. Da, i-am îmbrățișat. Ai, o îmbrățișat pe austrieci și jegoș. Gata, ne-a lămurit. Instant regret, e mult mai murdar drumul pe aici. Cel puțin e pătat cu ceva pe mijloc, nu știu cât vedeți voi pe cameră. Da, hai că ne descurcăm. Prin satul Dâmbu. Deci note to self pe viitor să ascult de Waze. Chiar dacă e un drum cu 3 km și un minut mai scurt, să mă duc pe unde zice el, pentru că e mega murdar drumul pe aici. Și trebuie să circulăm cu foarte, foarte, foarte mare grijă. Să știți voi, dacă veniți pe partea asta, când ajungeți la intersecția asta, unde ați văzut acum, între Reghin și Târgu Mureș, mergeți mai bine 3 km mai mult până pe partea aia înspre Reghin, că e super murdar aici drumul pe sate. Hop, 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 hop. Exact ce vă ziceam, veți, mare grijă, ce naiba e asta, gălbejala asta, ceva lut, mare, mare grijă pe curbe, pe zonele astea, că e dezastru cu ele, dacă te iau pe nepregătite, să nu, Doamne ferește, să ajungi să faci parte și tu din terenul agricol. Tot așa pe secțiuni filmez să vă arăt că nu sunt nebun și că am dreptate și că trebuie să aveți mare grijă pe partea asta. Nu vă aruncați ca nebunii, chiar dacă e bun și fain asfaltul și foarte fain drumul. Există un riscul ăsta. Și suntem pe punctul să o sărbătorim pe Bela, pentru că în aproximativ 3 km, mai puțin de 3 km, iubita noastră Bela va face prima ei 1000 de kilometri. Tocmai am fost vineri, acum 2 zile, și am făcut schimbul de ulei, primul schimb de ulei, aveam 900 de kilometri și l-am făcut, că știam că să urmeze weekendul ăsta. 999 și 1000 la mulți ani, Bela, felicitări! Felicitări mie, în primul rând, că eu am dus într-o 1000 de kilometri frumoși, fără incidente. 1000 de kilometri făcuți iarna. Băgați bine mintea asta la cap, că Bela a venit la final de octombrie și astăzi, cât cred că 23 martie, și deja am făcut 1000 de kilometri. Nu că mă bat pe umăr foarte tare. Salut, prietene! Pentru asta nu ai idee. Ideea este că, bă, și cu vremea asta, uite, am putut să fac 1000 de kilometri numai iarna asta cu motocicleta între sezoanele oficiale. Aș fi vrut, mi-ar fi plăcut să trec pe la prietenii de la Moto Emotion în Târgu Mureș astăzi, dar, uite, un coleg din Maramureș tocmai venit. Dar am văzut pe net că au închis astăzi și nici n-ar fi stricat, pentru că bineînțeles că iar am uitat să-mi iau dopurile de urechi și mi-aș fi luat sau niște dopuri de urechi. Salutare, colegii! Da, văd că nu mi se arată. Uai, ce-am derapat! Era un capac de canal ud și am simțit că mi-a fugit roata un pic. Bine că am cauciucuri bune și motor echilibrat. Da, și pe aici ar trebui să căutăm un loc de parcare. Suntem pe banda de bus, așa, noi nimic, nu suntem de la calitate. O să ne ierte.
Uite, bă, Costin, poți să-ți iei genți laterale. Da, Da, bine, numai bine ți-ar merge doi rucsaci de aia mov așa frumos. ar merge. Ar merge, așa-i? Bun venit în Moroș-Vașar, hei! Drumul expres de la Tureni, care o să evite Turda și ai scăpat de Turda de acum. Ce să descurc, dar e cool, mea, frate, adică e destul de tranzitat drumul ăla și să treci prin Turda. Da, știu, e nasol. Dar astea fiind spuse, bine am venit în Târgu Mureș. Ne-am lăsat motoarele acolo în spate undeva și ne dăm o tură de centru aici să vedem zona asta centrală înainte să mergem să mâncăm exact cum v-am promis, pentru că aici undeva în față, în 300 de metri, da, noi îl vedem, e Palatul Culturii, biserica aia, o să vă zic imediat și de ea, pe lângă care tocmai am trecut cu motoarele și să vedeți ce fain e centru pe aici. Adică nu vă imaginați că e o mică Vienă, dar na, totuși e destul de curat, destul de aranjat. E ca o Turda mai mare. E literally ca o Turda mai mare. Și centrul seamănă, și clădirile, și arhitectura. Dar că piața asta din față, unde să ajungem acum, e mai deosebită. Suntem chiar aici la poale Palatului Culturii și ajungem în piața asta, pe care voiam să o văd. Și cu clădirile astea care vă zic exact ce sunt imediat. Asta. Deci exact clădirea asta mare sub care suntem acum e Palatul Culturii. Și uitați aici ce frumusețe avem. Grijă la mașini că suntem pe trecere. Așa. Deci asta din față ce-l vedeți acum în primă fază e Palatul Culturii din Târgu Mureș. E una din cele mai reprezentative clădiri ale Belle Époque din Transilvania și a fost ridicat undeva în anii 1911-1915, ceva de genul ăsta, ce mai duc aminte, prin eforturile primarului local Gheorghe Bernadi, și o să-mi sară în cap toți maghiarii de aici în comentarii când am zis bine, dar îmi cer scuze, dar e o clădire foarte interesantă, îmi place foarte tare așa cum e colorată și una din principalele atracții ale centrului orașului. Și aici, exact lângă Palatul Culturii, clădirea Consiliului Județean, care la fel aranjată și făcută foarte fain, plus că are tradițională statuie cu Romulus și Remus, care se găsește în aproape orice oraș din România. Ce turn mare și frumos aranjat are, sper că vedeți cât de cât acoperișul acolo la turn, ce aranjat și fain e făcut. Și asta e clădirea văzută de aproape. Deci asta e clădirea prefecturii, ce avem aici, Institutul Prefecturii și aici Palatul Culturii. E un părculeț aici, după cum vedeți, și din orice unghi, ambele clădiri sunt cam acoperite de copaci. Dar cât de cât le vedeți să vă faceți o idee. Văd că se renovează și se reconstruiesc clădiri și se aranjează și se dă culoare, nu sunt numai alb și bej și negre și gri, culori de mers la mormântare. Nu, viața așa, culoare, plăcută, e foarte fain. Și care nu știați, prima atestare istorică a denumirii de Târgu Mureș e de pe la 1230, dacă mi-aduc aminte bine ce am citit dimineața pe Wikipedia, ceea ce înseamnă că în aproximativ 5 ani de zile Târgu Mureș va sărbători 800 de ani de atestare istorică a denumirii, adică își va sărbători a 800-a zi de nume. Cum zici zi de nume română? Onomastică? Nu cred că e onomastică, onomastică cred că e zi de naștere. Și am venit aici că exact ce ziceam, lângă prefectură e Camera de Comerț și iar o clădire așa colorată și voioasă și mai mare drag să te uiți la ea. Da, Camera de Comerț Mureș. Mă gândeam că zici că vrei să intrăm să plătim ceva impozite. Pentru că am găsit exact aici, lângă prefectură, unde am văzut adineauri. Hai și să-i felicităm pentru ce? Ăla. Se felicită și pentru parcarea de motoare, ce o vedem acolo. Da, pentru că aici exact lângă e primăria orașului. Deci asta e Biserica Bunăvestire, nu cred că e catedrală și cunoscută de localnici sub denumirea de Catedrala Mică,
care o deosebește de cealaltă pe care am văzut-o în capătul ăla și o vedeți micuța acolo, pe lângă care tocmai a trecut cu motorul, care e catedrala ortodoxă. Și ele stau de o parte și de alta la piața asta care se numește Piața Trandafirilor. Iar biserica asta, Buna Vestire, mi se pare mie că e cunoscută și înseamnă cu ceva și acum citesc pe Wikipedia că a fost construită între anii 1926 și 1936 după modelul Bazilicii Sfântul Petru din Roma. Deci exact de aia mi se părea cunoscută că seamănă cu Sfântul Petru, cel puțin partea asta din față, că nu o să mergem acum să dăm o tură de jur împrejur, dar din față, da, într-adevăr seamănă foarte bine cu Bazilica Sfântul Petru din Roma. Și în capătul celălalt de Piața Trandafirilor e cea mai mare biserică de aici din Târgu Mureș, Biserica Înălțarea Domnului, înălțată tot așa, pe la 1920 și ceva, la inițiativa protopopului Ștefan Rusu. Și practic toată piața asta ce am văzut acum, Piața Trandafirilor cu toate clădirile astea, e destul de lungă, are câteva sute de metri bună și e împrejmuită la un capăt la altul de două biserici. Și pe cine avem noi aici? Nu pe Costin, în spatele lui Costin. Pe Avram Iancu are cu coșmaia. Da, e Avram Iancu. Da, deci au o statuie ecvestră cu Avram Iancu exact aici, în Piața Trandafirilor, în fața bisericii ortodoxe, care e acolo după copacii aia, nu știu cât o vedeți voi. Și asta ce se vede aici după piața asta, care e altă piață, văd că perpendiculară cu Piața Trandafirilor, în fața noastră exact, e Teatrul Național. Care mi se pare că nu e cea mai bună zi a lui. Cred că au văzut și zile mai bune, pe lângă faptul că e o clădire mai nouă, mai brutalistă, din ce văd eu, e și cam neîngrijită de la distanța asta. Cred că a uitat de el. Cum e și turnul ăsta, de altfel neîngrijit, care ar fi mult mai interesant dacă ea reface fațada un pic aici. Târgu Mureș, ce faceți? Ia puneți un pic osul la treabă și dați un glet și niște var pe clădirile astea. E frumoasă piața asta, e păcat să vine omul, parchează aici și primul lucru pe care îl vede e doborâtura asta de pe turn. Și ultima oprire de azi la un local care se numește Bear King, la recomandarea colegului Vlad, motociclist din Cluj-Napoca. Mersi Vlad de recomandare, să vedem aici, pentru că de aici, de pe meniul lor, ce că ar fi extraordinar de bun ăsta de burger cheddar cu cheese leberkäse, adică leberkäse cheese e pleonasm, dar înțelegeți ce vreau să zic, ăsta. Pentru ăsta am venit și hai să vedem cum e, ce puteți mânca bun în Târgu Mureș. No, să vedem. Am venit până la Târgu Mureș pentru un leberkäse burger. Pronaj, dacă nu e bun, trebuie să-l decontez. Și vezi că am la 2, că am luat și pentru Iulia la pachet. Da, ai scăpat de data asta. E ce trebuie. O meritat, așa-i? Nebunie, da. E ce trebuie. Localul se numește Bear King, vă dați seama că nu am fost sponsorizat, cred că tot îl sun pe la gură. Dar veniți până aici pentru ăștia și am văzut că au și niște hot dogi cu cârnați. Foarte supărați pe viață și aia arată tare bine. Hai, poftă mare să avem. Ia să vedeți chifteaua de leberkäse din el, cât e de groasă, și chifla e ceva brioșă, nu știu dacă chiar făcută de ei, dar e ceva brioșă și e super, super bun. Și mi se pare mind-blowing că e 2025, noi veniți din Cluj și aici au un burger, sandwich-ul ăsta fără meniu ce am luat noi cu cartofi, e numai 16 lei. Eu am avut sandwich cu 16 lei de ani de zile, așa? Da. Și meniul cu tot cu cartofi e 32 de lei. Moca, deci moca. Aș vrea să fac outro numai că tot trăgâi. Bun a fost, bă, extraordinar de bun, n-am mai mâncat de mult așa ceva de deosebit și bun. Tocmai am venit din Austria, de la schi și n-am mâncat, nu cred că am mâncat un leberkäse așa de bun, da, și combinația asta cu cheddar ce am găsit-o aici a fost perfectă. Da, dragii mei, cam asta a fost pentru astăzi. Vă mulțumesc frumos dacă ați rămas până aici. Dacă ați rămas și nu sunteți încă abonați, am să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare. Dacă vreți să sprijiniți canalul, puteți să sprijiniți, găsiți acolo jos în descriere link-ul de membri. Dacă sunteți membru, o să primiți niște chestii în plus, precum o să vedeți videoclipurile cu câteva zile mai repede. Astea fiind spuse, noi imediat terminăm aici și cafele și sticla de apă ce am luat, ne suim pe motoare și luăm încetuțul, ne suim pe autostradă, nu mai venim pe ruta scenică, că a fost suficient pentru o zi și mergem înapoi spre casă.
Ce să zic, până data viitoare, nu uitați, presniți butoanele de like, de sub share către prietenii voștri, lăsați în comentarii ce părere aveți de tura asta la Târgu Mureș. Vă bucurați că am început sezonul Transilvania și a început oficial sezonul moto pentru noi aici pe canal Alex Moto. Spuneți-mi astea în comentarii, adică. Și până data viitoare, nu uitați, fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și apă, paie și bătaie și asfalt uscat.